Bună ziua și bine ați venit la Reagro, Piatra Șoimului, societate cu profil agricol, cultură vegetală, deci în suprafață de 260 de hectare în momentul de față. Din 2007 am început cu utilaje second hand, iar în 2008 am întocmit un proiect și am achiziționat primul tractor modern în exploatație, tractor Zetor, de 124 de cai putere și toată gama de utilaje pentru pregătire și cultivarea plantelor în câmp. Am ales tractorul Zetor neștiind cât e de performant, dar am în primă fază faptul că pe el am putut monta încărcător, am zis că va fi de mare ajutor, ca să constat ulterior că n-am greșit. Deci un tractor foarte bun, l-am și astăzi, se apropie de 16.000 de ore de funcționare, tractor care de-a lungul timpului mi-a dezvoltat din punct de vedere tehnic exploatația în Reagro. Deci, practic, dotarea tehnică din firmă. Am schimbat gama de mașini în 2015 de pregătire și de semănat în câmp. Pot să spun că tot cu ajutorul tractorului Zetor de 124. Iar de 2 ani de zile am îndrăznit, ca să spun așa, să îi dau o mână de ajutor tractorul, primul tractor Zetor cu un alt tractor Zetor de 135 de cai putere, ca să îi se ușureze activitatea în câmp. Avem în perspectivă ca și gândire tehnologică să mai adăugăm un tractor la cele două, fiind suprafața destul de mărișoară. Timpul e foarte comprimat, te obligă, ba seceta, ba precipitațiile și automat că trebuie să ai utilajul cu care la primul semn ai intrat, ai ieșit, ți-ai pus treaba la punct. Pentru că orice zi întârziere e pierdere. Da. Pentru mine ca fermier, lucrând într-o zonă populată, un tractor cu lungimea unui Sasea Zetor 124-135 mă ajută foarte mult, pentru că spațiul de manevră este mic. Cu Zetor mi-am început treaba, cu Zetor am stat în picioare, cu Zetor am ajuns până la nivelul ăsta. Da. E foarte ușor de lucrat în viață când există încredere. Deci primul, la anii lui, așa, deci n-am umblat în cutia de viteză, n-am umblat în transmisie, n-am umblat în partea hidraulică, doar am făcut o segmentare, așa, și am schimbat toate kitul la ambreiaj. Deci, cu toate că din instrucțiune am înțeles că la 3500 de ore trebuia să schimb pompa de injecție, o am și astăzi, la lui. Și zone de motorină trecute pe ea, așa, la 16.000 de ore și plus transmisia. Dar în schimb am ales momentul optim de lucru în câmp, sarcina, viteza de deplasare, am cauciucurile pe spate sunt originale ale tractorului. Da, eu recomand Zetor pentru cei care, mai ales pentru ferme de dimensiuni mai mici, deci vorbesc din punct de vedere pentru că am experiență acum, pentru ferme care au parcele nu de dimensiuni mari, deci 1 hectar, jumate, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e foarte ușor de lucrat cu Zetor, foarte ușor. Da. Și ai confort în el, deci scaun pe suspensii, ai vizibilitate, manevrabilitate, pentru că toate sunt la îndemână, sunt aproape ușor de lucrat. Deci faptul că am avut încărcător pe el, păi au mai venit încă 2 brațe la mine, da. Cu el încarc, descarc și atunci nu merită toate aprecierile? Merită. Da, merită. Deci mi-am făcut treaba, mi-am putut ține afacerea în continuare. M-am dezvoltat, că, repet, am plecat la 25 de hectare și am ajuns la dimensiunea la care am ajuns. Da. Oricât s-ar dezvolta economic lumea, s-ar moderniza și s-ar robotiza, ființele de pe această planetă se hrănesc doar din câmp. În acest sens am câștigat fiul, care este inginer agronom, lucrează împreună cu mine, și mai nou, fata noastră s-a căsătorit și mi-a adus încă un băiat, ginerele. Zetor, firma mamă de șinceria, s-a dezvoltat pe o fostă fabrică folosită în alt scop în preajma celui de-al doilea război mondial. Similar cu tractorul Brașov. Tractorul Brașov astăzi nu mai există și Zetor funcționează și s-a dezvoltat la nivelul la care se află astăzi. Este un lucru enorm, fapt care mă determină să îi urez foarte, foarte mult succes
și la mai mari în domeniul tehnologic pe care l-au dezvoltat în firmă.